Nici Gheorghe Neață, nici Adrian Grecu nu au reușit să promoveze examenul. Primul a obținut nota 6,43, iar cel de-al doilea 6,40, în condițiile în care nota minimă necesară pentru a ajunge la proba interviului era 7. Reprezentanții Consiliului Județean Gorj așteaptă să treacă perioada de contestație pentru a decide următorii pași. Spitalul Județean de Urgență a afișat rezultatele privind concursul pentru postul de manager al unității spitalicești. În momentul de față înțelegem că există posibilitatea ca unul dintre candidații nemulțumiți sau cei care au participat la concurs conform procedurii, dacă doresc să depună contestații, pot depune până mâine la ora 18. În cazul în care se va depune contestație, comisia va trebui să evalueze contestația și să dea un răspuns în termen de 48 de ore din momentul depunerii. Dacă nu se va depune contestație, atunci Consiliul de Administrație va informa Consiliul Județean, vom lua act de rezultatul final, atunci putem vorbi de un rezultat final al concursului. Durata interimatului pentru funcția de conducere a unității spitalicești se asigură până la ocuparea postului de manager prin concurs. Vom lua o decizie conform legii după ce vom primi rezultatul final. Dacă se va decide reluarea concursului, rămâne de văzut dacă actualul manager interimar, Gigel Capotă, își va depune din nou dosarul în condițiile în care s-a retras în ultima clipă.